Salut, eu sunt Pretty Dog și astăzi o să vă prezentăm cele mai noi lucruri de pe Minecraft. Exact, eu sunt Mr. Craft. Alături de Mr. Craft. Și acum hai să începem acest review. Prima oară, la arme, au adăugat acest Totem of Undying. Uitați. Exact. Deci, E imposibil să mori. deci dacă ne urcăm aici Și ai în mână tot, Da. și ne dăm pe survival, se încarce. Uitați. Survival. uite, a apărut ăla cu... Uite, vedeți? Are o mică animație, așa, și te face să nu mori. Da, dar e pentru foarte puțin timp. Uite aici, pentru 30 de secunde, 30 de secunde. E foarte util. Da, doar că e nașpa că durează dă înapoi. puțin. Dă înapoi. Să mor eu, din nou mi s-a oprit. Ne las că o să lipesc. Ok. Avem o defecțiune. Revenim imediat. A fost o mică defecțiune, da, ne-am întors. Acum vrem să vă arătăm celelalte lucruri. Mai întâi să ne dăm înapoi pe creativ. Exact. Avem niște paturi colorate. Ia, survival. Uite, au adăugat și un nou mod, adventure, ca să vă aventurați. Din câte am înțeles eu, că dacă dați pe adventure, este imposibil să dați pe peaceful. Ceea ce, na, este și interesant, dar și nasol. Da. Și avem paturi colorate. Stai, Avem white bed, light green bed. Drăguțe. Nu pot să zic altceva. Grey bed. Uitați, Bed. și s-a adăugat chestia asta, puteți să săriți pe paturi. Nu te cred. Bă, da, uite. Dă-te. Da, ce șmecher. Și sunt mai multe culori, sunt pe maro, pe roșu originalul, Magenta. portocaliu, Toate culorile. Uite, au adăugat tot felul de chesturi. Uite, Da. uitați. Unde era? Da, uite aici. Și dar e imposibil să băgați acest chest în chest. Că na. Și uitați, dacă băgăm ceva lucruri... Are o animație. După ce îl închizi are o animație. Are o animație anume, dar uitați, când îl spargem nu o să iasă lucrurile și apoi când îl luăm înapoi... Șmecher. Uite, îți arată aici, cabul sunt 64, dar 64. Și sunt mai multe culori. Uitați. Uite, sunt pe white, sunt pe orange, De toate. sunt așa ca la paturi. Da. Sunt fix aceleași culori ca și la paturi. După avem multe blocuri noi. Uitați. Blocurile astea noi sunt cele mai tari pentru că, uitați, dacă luăm asta și o punem într-un anume fel, o să iasă un model. Uitați. Băgați să-mi că eu n-am făcut bine. Unde ești? Aici ești. Așa, uitați, așa. Da, trebuie să iasă un cerc. Un soare. Uitați. Nu, n-ai pus-o bine. Așa. Așa, bun. Așa, da. Așa, nu. Hai, bre. Nu. Și va ieși o floare și uite, mai sunt mai multe. Sau un fel de soare. Sunt multe Sunt modele. așa, asta chiar că e interesantă. Are. Asta. Da. Uitați, Asta. nu sunt bine, mă scuzați. Gata, mi-a ieșit. Uite. Mi-a ieșit. Bun. Și aveți tot felul de blocuri. Sunt mai multe. Dacă vreți să vă faceți o casă mai drăguță, puteți să dați un design foarte drăguț. Asta îmi place. Bă. Uite, mie care mi-a plăcut cel mai tare este asta. Uitați, vă arăt ce model iese. La punct, Uitați. Avem un model frumos. De rotund. uitați aici. Și care da, au face băgat și muzică, o să vă arătăm așa. Vezi că e copyright. Pentru că nu e cu voce, dacă era... Da, chiar. Uitați. Asta e cea mai drăguță, care mi-a plăcut mie. Și mie. Viitor.
Și mie îmi place asta. Trebuie să o pun și va fi complet. Mie mi-e să mai rapid. Trebuie să știi cum să le... Gata. Să te învăț. Și așa a ieșit și acum vom arăta muzica din Minecraft. Da. Dar te nasol că pe mine mă scoate afară când dau save and quit. Asta zicem. Da. Download complete. Hanna Roberto Cristiano. Asta nu vezi că noi filmăm. Ești trist. Scuzați-ne de... Mi-a pornit și mie muzica. Și da, au băgat muzică, uitați. Intrăm aici la store. Audio. Trebuie să aștept un moment. Și uitați, dați, nu aici, dați jos de tot. Sau primul. Și uite aici. Scuzați-ne. Deci aici va apare muzica, dar eu deja mi-am instalat-o, așa că nu mai trebuie să vă... Exact. Așa că nu trebuie să vă mai arăt eu cum. Scuzați-mă de defect, mi s-a oprit Minecraft-ul. Și acesta a fost review-ul nostru. Stai un pic. Stai, am uitat să vă mai arătăm încă ceva. Au adăugat lame și tot felul de mob noi. Nubi. Sau mob. Trebuie să așteptăm o leacă. Asta e muzica mea preferată. Uitați ce muscă șmecă și-a luat de Mr. Craft. Acum intru și eu în server. Și uitați, vă mai arăt. Au adăugat lame. Stai. Nu. Acum intru și eu. Gata. Hello. Unde era lame? Asta e alta. Uitați, lamele. Pune o lamă. Uitați ce drăguță e. Și-au mai adăugat invocă. Nimeni nu știe, cred că voi nu știți ce e. Păi, dar o să vă arătăm acum ce sunt invocări. Uitați, un invocă. Să vedeți ce se întâmplă când ne dăm pe survival. Mori. Lasă-l. Ia deci, settings. Așteptăm puțin. Este not corect. Eu nu pot să dau. Eu nu pot să fac. Scuze-mă. Dau să fie destul de repede. Poveste. Bun. Era ceva. Ia, Polar Bear, asta e din celălalt update. Ia, asta ce? Bear, ăsta tot o știm, nu știu. Da, nu merge cu biletul. Horse știm, Donkey știm. Mula asta chiar nu știu ce. Mie nu mi se pare nimic. Vindi. Asta e mob de asta. Versiunea specială. Care preferat? Uite ce care preferat. Cu aia a fost de Pretty Dog și da, Mr. Crab. Eu. Ne vedem data viitoare. Nu,